Filmează pasărea aici. Ce ai făcut? Salutare și bine venit la Coasta de Est, eu sunt Bogdan, ea e Motul și astăzi avem un nou episod din Pasiuni Turate la Maxim, versiunea Audi TT. Mai exact, cei de la Superbet au zis așa: luați Audi ăsta TT, îl faceți blan în viziunea voastră, doar că astăzi nu e un episod atât de plăcut, este un episod, nu e atât de plăcut pentru noi, dar e mult mai plăcut pentru voi. O să facem bucăți mașina, o să demontăm tot ce vine pe partea mecanică, punți, amortizoare, suspensie, frâne, absolut tot. Partea interesantă că o să vedem astăzi împreună cum arată un 1.8 Turbo AUQ demontat complet. Ce vom găsi în motor? Habar n-avem nici noi, dar un lucru e clar. Nu s-a umblat niciodată în motorul ăsta, dar pentru că vrem să facem mașina să o recondiționăm complet, nu putem să lăsăm motorul așa, se va desface complet, se va face un rebuild complet la motor. Ce zici, mă, băgăm mașina? Tu trebuie să bagi mașina. Ta-da! Vezi, Dragoș, care e planul? Service mode. Planul? Planul de bătaie. Se dispară tot de aici. Tot? Tot? Și pe sub ea? Și pe sub ea. Tot? Nu chiar tot. O să dăm punțile jos, ca să le pregătim, să le curățăm, să așa. Și față și spate. Și după aia ne ocupăm de ăsta mică de aici. Îl dăm și pe ăsta jos, ca să-l facem bucățele. Trimitem chiloasa la verificat și la schimbat simeringuri și planat și tot ce trebuie. Și blocul la fel, la verificat. După ce terminăm și cu ele, începem cu asamblarea. Da, până acolo mai e. Momentan suntem pe dezmembrări astăzi, deci cabluri, furtunăraie, tot. Bam! Punem asta frumos aici. Să înceapă distracția. Punem gastrica. Mai încolo. Hai! Eu uite. Da. Și nu-i capul mă, te mai înțeles. Ia filtrul de prost. Filtrul de... Și calculatorul. Mamă, ce bine arată filtrul la Habitat. Da? Bine. A fost schimbat în 2002. După ce a fost cumpărat mașina în 2001, în 2002 a făcut revizia. Nu, 2003. A făcut revizia. Ăla e. Hai să vedem. E? Da, mă, că n-are mult așa. Nu, că merge. Așa, și acolo atingem cu zero. Aici, da. Putem să ridicăm de masă un pic, nu? Da, nu e o problemă. Asta zic dacă se așează tot ok acolo. Gata? Ia de sus. Mai ok. Lasă-l un pic mai jos.
Ăsta se pune pe ăsta. Dar ăsta de aici, e? Nu ăsta de sus. Ăsta la alt în schimb e rupt ăla de jos. A rupt la una exterior, la una interior. Vezi? Da, e nefin, nu există. Un fel de... Da, asta aici o să desfac un pic de Dar cu antigel are muncul ăsta. e de la, dar a avut antigel mult. Da, mă, și a pus în plus acum. Da. Dacă nu e atent, eu mai bag pe el furtună. Uite, furtuna și asta, e? Nu este aici, mă. Care? Tot Sunt asta. niște electrovalve, am văzut. Băgăm cablajul ăla înapoi. Nu mai pui înapoi? Îți dai seama? Că nu. Că jos, nu? Da, e trecută de la prima constatare. Am comandat. Aici. Ia vezi? Filmează pasărea aici. Ce ai făcut? Deci, fii atent, desfac șuruburile. Da. Le iau pe cumătru, care are amândouă urechile. Bă, nici nu Am mai văzut cu una ruptă, dar cu amândouă nu. Și asta se întâmplă de obicei când vrei să împingi astea două piulițe cu ciocan. Ăla e aici și pam, pam, uite. Și s-a dus. Sau când nu mai merg ele, nu? 120? 120. Pe motorașul ăsta de 1.8. E foarte important alternatorul la motorul ăsta. Adică e foarte sensibil pentru motorul ăsta alternator. Da, în momentul în care alternatorul nu mai face ce trebuie, mașina merge extraordinar de prost. Dacă i s-a ars un bec, a dat de beleacă. Deci am zis că noi să facem, dar tot așa, când avem noi timp, să-l dăm mai sus. Uite, uite admisie curată. cum arată admisia? Ați curățat-o înainte? Benzină în mână. N-are, mă, cum? Ia uite supapele. Uite supapele. Dar ce e așa curat? N-are, mă, cum? Am curățat-o înainte. Sigur, n-are cum. Ăla BMW-ul meu. Da, BMW-ul tău. Numărul 1 BMW-ul tău. Pompa asta. Are sens să dau pe capacul ăsta sau îi dau suportul ăsta cu tot? Oricum o să dăm și pompa separat. Da? Dacă aia te interesa. Deci o dăm și separat? Da, păi se face curată, să Atunci. se curăță suportul, să alea. Încerc asurare. Termostat. Termos. Încă una și mai. Canistra de vacuum. Asta. Are cod? Hai de care. Mai are eu nu știu unde mai are mașina asta antigel. Băi, cât antigel am scos de mașina asta? Se pare că nu l-ai scos pe tot. Cu tot cu cei pe jos sau? Nu cred. Mă. Frumos. Bă, ce faci, mă? Antigelul de pe partea asta nu l-ai scos. Bă, a avut mașina asta la antigel. Bă, a aruncat ieri la Mazda. Nu că vreau să dau în Audi sau ceva. Ieri, nu ieri, alarm. Deci, i-a desfăcut viorelul, robinetul. Dar cu tot antigelul. Am spus toate furturile uscat. Mai ai găsit, da, gram de antigel. Bă, o picătură. Bă, Costi, fă ceva. Eu încerc. Ține de ea. Că degeaba e acurată în... Degeaba e admisia acurată dacă pe partea asta de PCA e... Dar haos, da?
și poate... Scoți siguranța aia după șansul ăla? Ah, stai cu tot așa? Ma. Vai, mam. 1, 2, 3, 4. Și acum începe și Gata. 3, 2 arțe, 2 nu. 4. Uite. Da, a ieșit uleiul din el. Ăsta e un amortizor, frate. Dar merge foarte greu ar trebui să meargă și să țină o rezistență foarte mare. Aha. Uite lanța acolo în spate. Acum? Da. Mă sigur. O să trebuiască comandat alternator și electromotor. Da, ți așteaptă, vă zic acum electromotor de care. Volkswagen Beetle, Volkswagen Golf 4 1.9 TDI, Jetta Ăsta e codul? 2.8 și Passat din 97 până în 2000. De asta cred. Ai văzut codul, nu? Bă, stai mă că vă zâmbește că se face poză. Acolo la băieți. Da. Lanț la pompa de ulei, patină. Da. 120. 120? Hai să vedem ce se întâmplă. Ok, și o punem acolo. Ah, că asta fierbea, nu? Da. Cilindrii arată bombă. Cel puțin ăștia la care avem... Da. Se vede honuirea pe ei, mă. Sunt un pic albăstriți, un pic de dură. Jur că încins bine, ești nebun. Da, totuși arată ok. Da. Adică zero... Bine, cred că oricum pleacă la verificat și asta. Da. Ok, și garniturica. Garnitura ciupită bine. Văd pe aici ceva neregulă. Bine, oricum depuneri, haos, ești nebun. Partea de antigel. Haos rău de tot la depuneri. Bine, dacă băga gaze în... Nu, ușor să nu arăt. Nu mă întorc partea aia între mai merge, da. Asta. Bui. Ia uite aici canal. Asta era pa aici. Ia blocul și puși pe el. Look. Look? Hai look. Eu oprim. Tot merită că poți să iasă un video. Ba da. Bă, da facem. Da, vede cum e. Nu e chiar. Nu e așa sfânt. Da. Și în sforb, da, e curățit. Are câteva chestii, dar e pe total... Bă, pe 300.000, Și pe spate vezi spotul pe eu zic că suntem bine. Pentru 300.000 suntem bine. E doar laudă 1.8 turbo acolo. Dar oricum arată ok. Văd că a făcut aici un pic de urmă, vezi? Zici de urmă asta de aici? Și margini și așa, vezi? Aceeași udură. Partea cealaltă. Da, vezi că și secvențe sunt bine.
Primul e aici, în punctul ăsta. Al doilea e aici, în punctul ăsta. Și al treilea e în punctul ăsta. E aproape bine. Rămas cu zi microfon. Da, nimic spectaculos nici aici. La fel. E bine. Știți că au fost schimbați, ești prost. E bun, nou, bă. E nou, bă. Înțelegi? Aici, Un pic de apă, cred că asta. aici e un pic de apă, da? Da, aici la jumătate mai jos. Da, acolo e fix unde bate fusta, vezi? Dar pe toate. Bine, asta e mai puțin. Ce e urma asta? În momentul în care Motorul se întoarce acolo. E treaba de asta de sus, asta cred că e rugină. Asta se învârte, asta... Stai mă, așa, să mă gândesc un pic. Când se învârte, mi-o împinge aici. Deci, în teorie, acolo e... Bine, că, na, e fix unde joacă fusta astea, stânga-dreapta. Și asta aici e de la apă. Cel mai probabil, mașina se încingea, făcea presiune în vas. Și problema era aici, din ce mi-aduc eu aminte, fix aici, la gaura asta. Da. Și băga apă în piston și probabil a stat cu un pic de antigel în piston o perioadă mai îndelungată. Și a făcut urma aia acolo. Și ăsta de aici e Și aia de la fustă. Uite, exact asta, știi? Nu e atât de Aia de acolo. proeminentă, aia se curăță. Asta mă interesează dacă afectează ceva sau nu. Bine, asta o să zic că om, da. Da, e bine că îl trimitem oricum. Deci care e combinația acum? Păi în momentul ăsta o să plece și blocul și fiula asta l-a făcut. Da, am făcut verificat. Asta însemnând la bloc verificat dacă e în cote cu tot cu arbore. Verificate cote dacă e ok tot. Honuire, curățare, tot. Și la chiulasă schimbate simeringurile de supapă. Verificați scaune, supape, tot, planată și cam atât. Și după aia, după ce se întorc de acolo, începem cu pistoane, segmente, punem la loc tot. Bun. Garnituri noi, tot. Din câte ați văzut, motorul arată ceva mai bine decât ne așteptam cu toții. A plecat și blocul, și chiulasa și cred că și vibrocherul, nu? Au plecat la un atelier de verificat toleranțe, măsurători, reparat, bla bla bla. O să vedem acolo, o să primim multe răspunsuri din partea lor. Mamă, mai sunt multe de zis. Sunt Punțile o să se... punțile de recondiționat, frânele complet. Noi trebuie să găsim o culoare pentru etriere, trebuie să ne gândim la o culoare pentru mașină, trebuie văzut să facem ceva cu farurile, trebuie să vedem ce facem cu interiorul, cu scaunele, cu șantele, cu suspensia. Dar, dacă vreți să fiți la curent cu tot ce urmează în proiectul ăsta, trebuie să ne urmăriți și pe noi, și pe cei de la Superbad România, pe toate rețelele sociale și ne vedem în episodul următor. Pa, pa! Stați așa, nu uitați că în episodul următor veți vedea cum se face un 1.8 turbo cap-coadă ca la carte. Gata, mai pun o dată mâna? Bine, pa, pa!